Bună ziua tuturor! Am revenit cu Zodia Taur pe luna februarie. Haideți să vedem ce urmează să se întâmple pentru cei din Zodia Taur în luna februarie. Păi, în primul rând, începem prin a spune că se simt destul de obosiți, cu foarte multe griji, cu foarte multe gânduri. E ca și cum au anumite probleme, dar și nu știu cum să le depășească. Aici un pic de atenție pentru persoanele care sunt în situații de trio, pentru că cred că acolo mai mult sunt aceste probleme. Dar asta nu înseamnă că alți tauri nu pot avea probleme cu persoana iubită în această lună februarie. Ce este bine este faptul că vor trece cu bine peste aceste obstacole, peste aceste probleme. Dacă cumva începeți luna februarie supărați, certați, dezamăgiți de persoana iubită, până în data de 8 să știți că lucrurile se pot clarifica, limpezi, fără niciun fel de problemă, iar pe data de 22, între data de 22 februarie și 28, sau poate chiar pe data de 20, da? Deci din 20 până în 28, veți avea tot felul de schimbări, tot felul de vești bune în relația voastră și chiar în viața voastră. Da? Deci aici, pentru o parte dintre voi, nu vorbim doar despre relație, vorbim inclusiv despre întreaga viață. Întreaga voastră existență, da? Atât pe planul carierei, cât și pe plan financiar, și așa mai, sănătate și așa mai departe. Bun. Văd că o parte din taur, nu știu, aveți o problemă la un ochi sau la nas, nu știu, poate vă doare, poate aveți o anumită afecțiune, poate, nu știu, voi știți, dar să știți că e adevărat, într-adevăr, că această situație vă provoacă câteva zile probleme, dar veți trece peste această situație cu bine, nu văd să fie probleme foarte mari. Pe lângă asta văd la o parte din tauri că aveți de-a face cu o persoană din zodia pești sau poate că pentru cei care sunteți singuri veți întâlni o persoană din zodia pești cu care vă veți întâlni și chiar veți încerca să aveți o relație. Pentru această lună februarie văd că voi sunteți foarte hotărâți în a schimba anumite lucruri din viața voastră, anumite lucruri care au fost destul de nocive. Poate că renunțați, nu știu, unii sau unele, poate renunțați la fumat, poate renunțați la o relație toxică, poate renunțați la o casă care v-a dat bătăi de cap, ați avut tot felul de probleme, da? Pentru că v-ați săturat de toate aceste probleme și vreți ca de acum încolo lucrurile să fie mai liniștite în viața voastră. Bineînțeles că această liniște nu se întâmplă dintr-o dată. De ce? Pentru că aici parcă văd că există un context. Nu știu, poate fi vorba, așa cum am spus, de locul de muncă, de o moștenire, de orice altceva, la care voi este necesar să renunțați. De ce? Pentru că, nu știu, ori că toată lumea este împotriva voastră, ori că voi simțiți că toată lumea este împotriva voastră. Este o situație de acest gen și cumva vă simțiți destul de epuizate. Și atunci de asta am și spus că n-ar fi nimic exclus ca până la sfârșitul lunii februarie voi să schimbați locul de muncă, casă și așa mai departe. Pe lângă asta văd aici anumite persoane, poate de vârstă 27, 37, 57, nu, 47, nu, dar în jurul acestor vârste, aceste persoane văd că vor să facă aceste schimbări și chiar este posibil să se despartă de un partener sau parteneră, mai ales dacă partenerul sau partenera are inițiala R. Aceste schimbări pentru voi, într-adevăr, sunt schimbări binevenite, chiar dacă nu pare acum așa, dar cred că era nevoie să faceți aceste
schimbări în viața voastră pentru a clarifica mai bine lucrurile cu persoanele din jurul vostru. O parte dintre voi văd că poate sunteți în acest moment peste o apă sau intenționați să mergeți peste o apă, ceva de această natură, doar că un pic de atenție. De ce? Pentru că văd că pe drum aveți tot felul de obstacole, nu știu, dacă treceți cu barca poate, sau cu vaporul, poate aveți rău de mare, poate, nu știu, ceva de această natură, e ceva care îngreunează un pic lucrurile. Dacă mergeți cu mașina, nu știu, poate se poate întâmpla să fie pe drum un accident sau ceva de această natură care vă întârzie puțin la drumul la care ați pornit. Dar asta nu înseamnă că nu veți ajunge cu bine. Da? Deci de ajuns veți ajunge cu bine, fără niciun fel de problemă. Indiferent de drumul la care v-ați gândit să-l faceți, indiferent că vorbim despre un drum fizic sau un drum în sens de parcurgerea voastră în viață, o parte dintre voi vă gândiți să poate să vă înscrieți la un curs, poate să faceți ceva pentru voi personal și, într-adevăr, din câte văd aici, peste 4 puncte, probabil vă înscrieți la cursul respectiv. Poate că e acum doar ideea de a vă înscrie la un curs și peste 4 zile, 4 săptămâni, 4 luni, chiar să vă și înscrieți la cursul respectiv. Dar ideea este că, chiar dacă n-ați avut până acum această idee de a face un anumit curs, în luna februarie vă vine ideea și până la finalul anului faceți și cursul respectiv. Sau cine știe, poate vă gândiți să vă înscrieți la o facultate peste 4 puncte, da? Peste 4 luni și așa mai departe. Dar, indiferent de cursul pe care îl faceți, de școala pe care vreți să o faceți, este pentru dezvoltarea voastră personală și chiar este ceva benefic pentru voi. De ce? Pentru că vă aduce satisfacție, vă aduce bucurie și cumva este ceva care vă provoacă plăcere. Este ceva poate care v-ați dorit să faceți de foarte mult timp, dar până acum tot ați avut tot felul de obstacole. Iar acum a sosit momentul să vă îndepliniți, să zic așa, și această plăcere. Aici mai văd că aveți de-a face cu o persoană care poate are vârsta de 25 sau 35 de ani sau poate că este născută într-o astfel de zi, 2, 5, 25, ceva de această natură, dar ideea este că, din câte văd aici, sunteți un pic contra unul altuia, dar până la urmă ajungeți la niște gânduri pozitive și cumva să comunicați, să colaborați mai mult și mai bine. Deci, indiferent și voi ce vreți să faceți în luna februarie, ideea este că trebuie să luați aceste decizii și aceste schimbări în luna februarie. De ce? Pentru că dacă nu le faceți acum în luna februarie, de bunăvoie, cum se spune, le veți face obligat până la finalul anului. Cumva aici la voi cred că este o situație karmică, este ceva care trebuia să se întâmple și trebuie să se întâmple. Nu cred că este ceva care vreți, nu vreți. Da? Este ceva care vouă nu vă mai face bine de ceva timp și acum trebuie să se întâmple și aceste lucruri. Într-adevăr, pentru o parte dintre voi sunt lucruri mai puțin drăguțe, dar din toate aceste lucruri, chiar dacă sunt mai puțin drăguțe, voi aveți ceva de învățat. În sensul că se poate întâmpla să aveți foarte mare încredere într-un prieten, într-o prietenă și dintr-o dată să nu vă mai răspundă la telefon și să nu înțelegeți de ce. Ei, nu este întâmplătoare această situație, ci este faptul că voi trebuia să terminați această prietenie de foarte mult timp, poate că multă lume v-a și spus, dar termină prietenia cu persoana respectivă, dar voi cumva v-ați opus pentru că sunteți mai creduli și ați crezut că persoana se poate schimba. Dar uite că, indiferent de cât ați vrut voi să-i arătați prietenia persoanei respective, nu s-a schimbat absolut nimic.
Aici mai puteți fi persoane care în luna februarie, pur și simplu, chiar dacă până acum n-ați scris niciun cuvânt, acum să luați o foaie de hârtie, un pix, un creion, ceva de acest gen și să vă puneți gândurile pe hârtie, să scrieți sau să scrieți o scrisoare sau, nu știu, ceva de acest gen, dar văd că vreți și nu doar că vreți, dar trebuie să scrieți ceva în luna februarie. Pentru unii poate să fie vorba că pur și simplu vă scrieți gândurile voastre sau poate să fie vorba că trebuie să faceți o comunicare, o înștiințare, ceva de această natură la o instituție, da? Dar trebuie să scrieți ceva cu mâna. Bun. Aici, pentru cei care aveți părinți, un pic de atenție la părinți. De ce? Pentru că este posibil să existe mici probleme de sănătate, dar un pic de atenție. De ce? Pentru că, așa cum am spus, sunt mici probleme de sănătate, dar care cumva se exagerează și par mai grave decât sunt în realitate. Da? Dar cu un pic de atenție, cu niște analize făcute, veți descoperi că nu este chiar atât de grav. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi și o lună februarie cât mai frumoasă. La revedere!